Bună, dragii mei, bine ați venit la previziunile voastre pentru energia lunii ianuarie. Acestea se aplică pentru toți cei care au ascendentul, soarele și luna în leu. Să vedem despre ce este vorba pentru voi dedicat. Încep întâi cu tranzitele astrologice, urmând ca mai apoi să vedem care este energia cărților oracol și de tarot. Pe 2 ianuarie, planeta gândirii, Mercur, și-a reluat mersul direct în Săgetător, în casa voastră a 5-a. Această casă reprezintă sectorul din viața noastră care ne vorbește despre bucuria vieții, despre ai noștri copii, despre copilul interior, despre relațiile de iubire, despre romanță, idilă, despre pasiune și creativitate, dar și despre risc. Mercur, planeta intelectului, reprezintă comunicarea, gândirea, vorbirea. Iar Săgetătorul este semnul înțelepciunii. Este semnul care ne vorbește despre imaginea de ansamblu, despre credința noastră. Cu acest prilej al reluării mersului direct scutește de confuzie, de comunicare deficitară poate cu ai voștri copii, de acea senzație în care nu vă înțelegeți nici voi pe voi înșivă, poate de o stare emoțională pe care nu o puteți conține, de la ceață mentală, de la indecizie. Pentru că acum puteți vedea lucrurile printr-o perspectivă mai amplă și puteți aborda lucrurile mai înțelept. Lucruri care vorbesc despre iubire, o relație de iubire cu care reiau comunicarea sau văd lucrurile dintr-un alt unghi. Când mă gândesc la persoana pe care o iubesc, mă gândesc de 2 ori înainte poate să spun ceva, mă gândesc la absolut toate lucrurile înainte să spun ceva sau poate mă pun chiar și în locul celuilalt. Este o energie foarte bună, este o energie jovială care ne împinge către a explora, către a lăsa deoparte lucrurile mici și mărunte care ne pot face să fim încăpățânați. Este o energie care ajută și sper să vă fie de folos. Mai departe, pe 4 ianuarie, Marte, planeta acțiunii, se mută în semnul Capricornului, în casa a 6-a. Aici vorbim despre rutină, aici vorbim despre colegii de serviciu, aici vorbim despre echilibrul dintre viața profesională și cea personală. Vorbim despre sănătate fizică, mentală și emoțională. Vorbim despre ce fac eu pentru mine și pentru sufletul meu, dar și despre acei oameni care ne pot ajuta în această viață, despre mentori. Casa 6 reprezintă și animalele de companie. Marte în Capricorn se simte bine. Este o energie greu de oprit. Este multă încăpățânare în această infuzie energetică în casa voastră a 6-a. Însă arhetipul Capricornului este unul riguros, tradițional, foarte sever pe alocuri și exigent. Este orientat către rezultat și către disciplină. Pe semne că aici aveți nevoie de mai multă disciplină la nivel de rutină, că lucrurile de acum înainte nu vor mai putea fi lăsate în voia sorții. Undeva există o nevoie ca voi să vă orientați mai mult pe lucrurile pe care le faceți în mod recurent, zilnic, pentru ca voi să vă simțiți mai bine. Dacă vă simțiți epuizat, pierdeți energie vitală din anumite cauze sau pe anumite lucruri care poate nu vă merită atenție sau pe care poate le faceți într-un mod haotic. Mai departe aici, pe 11 ianuarie, vom avea luna nouă în Capricorn, care spune, ok, de anul acesta situația se schimbă. Zi de zi eu voi face ce este important pentru mine și voi avea grijă să am echilibru în ceea ce fac la locul de muncă, dar și în viața personală, pentru a nu mă destabiliza la nivel energetic, dar nici fizic. Aici s-ar putea unii dintre voi să aveți atenția direcționată acum pe zona sănătății, să vreți să faceți ceva ce are legătură cu sănătatea voastră, să vreți să vă simțiți mai bine. Toate aceste lucruri au un efect pe termen foarte lung, pentru că această energie saturniană, vorbim despre Saturn, guvernatorul Capricornului, vrea bază solidă, ceva care să dureze în timp. Ce puteți voi implementa în luna ianuarie în acest an poate dura pentru foarte mult timp și aveți susținere să vă schimbați viața la nivel de rutină, la nivel de sănătate. Pe 14 ianuarie vine și Mercur aici în Capricorn și spune, da, este timpul să mă maturizez, este timpul să fac lucrurile în ordine și disciplinat, este timpul să mă gândesc la viitorul meu, dar într-o manieră foarte responsabilă, pentru că altminteri s-ar putea să-mi dau seama că trăiesc într-un castel, dar de nisip.
și nu este vreme de pierdut. Mercur aici comunică simplu și direct la subiect. Este o energie care acum vă oferă foarte multă luciditate, foarte mult pragmatism, să abordați lucrurile cu seriozitate, astfel încât acele lucruri să dureze în timp. La locul de muncă nu veți mai pierde timpul, la locul de muncă veți fi serioși, veți fi acea persoană pe care ceilalți se pot baza, dar și voi vă veți putea baza pe voștri colegi. Energia se va schimba după data de 20 ianuarie, când Soarele intră în Vărsător, în casa voastră a 7-a. Aici, în casa 7-a, vorbim despre relațiile conștiente 1 la 1, cu partenerul de viață, cu partenerii de afaceri, dar și cu cei care ne sunt clienți. Tot aici se încadrează și cei mai buni prieteni. Semnul Vărsătorului este unul avangardist, nonconformist. Este semnul inovației. Este cel care vrea egalitate, fraternitate, suntem toți egali. Nu există niciun fel de comparație între noi pentru că suntem unici și originali. Soarele în casa 7-a va aduce o infuzie de energie benefică la nivel de relații. Veți fi înțelegători, este o energie și ușor detașată, dar înțeleaptă. Respect omul de lângă mine și înțeleg că fiecare are un punct de vedere unic. Este o energie care vă va susține pe parcursul acestei luni foarte bine. Iar la fix o zi după, pe 21, Pluto, planeta transformării și a regenerării, a morții și a renașterii, intră în Vărsător pentru următorii 20 de ani. Se va mai plimba prin Capricorn în acest an, însă energia va fi pentru următorii 20 de ani marcată de planeta regenerării și a transformării în casa relațiilor. Pluto este acel arhetip care ia ceea ce noi nu avem puterea să eliberăm, dar și dă ceea ce noi avem nevoie, ce ne este mai potrivit. Marchează începutul erei Vărsătorului, care este de ceva vreme aici la noi, dar în acest context, la nivel individual și de umanitate, Pluto spune alături de cine ești în parteneriat. Pe termen lung, pentru că arhetipul Vărsătorului reprezintă idealurile noastre și viitorul. Ești sigur că ești acolo unde ești? În cazul în care voi nu conștientizați rapid toată această dinamică, s-ar putea foarte mulți dintre voi să vă schimbați complet viața. Când Pluto atinge un semn sau o casă, lucrurile se schimbă de cele mai multe ori definitiv, dar au sensul de a renaște din propria cenușă, de a transforma și de a evolua. Pe 23 ianuarie, Venus, zeița iubirii, intră și ea în Capricorn în casa a 6-a. Rutina voastră este de mare impact. Ce faceți voi la nivel de rutină, zi de zi, impactează și influențează absolut totul în viața voastră. Cei care au parte de abundență și prosperitate și-au scris cărți, autori celebri, spun așa: primul lucru pe care îl ai de făcut dacă vrei să trăiești bine este disciplina. Iar Venus este acea energie magnetică, zeița iubirii, arhetipul care ne vorbește despre bani, iubire și stimă de sine, care aduce aici abundență, ocazia, oportunitatea să avem câștiguri, să atragem în viața noastră oameni care să ne ajute și să ne sprijine în ce demersuri avem noi de făcut zilnic, ne poate aduce o rutină sănătoasă alături de partenerul de viață, ne poate aduce o nouă iubire, poate la locul de muncă, sau ne poate aduce sănătate. Dacă cumva aveți provocări în zona sănătății, să știți că acestea pot fi de natură emoțională, iar acum le puteți conștientiza și vindeca. Venus în Capricorn este o Venus foarte serioasă. Este plăcerea de a face anumite lucruri. Pentru alții dintre voi s-ar putea să însemne încep un nou proiect, o nouă viață, un nou stil de viață. Aceasta este și casa care ne vorbește despre rutina alimentară și ne spune ești ceea ce mănânci. Deci atenție la dietă, la sănătate și la starea voastră de bine. Și nu în ultimul rând, pe 25 ianuarie avem parte de lună plină din Leu, din casa voastră întâi. Asta înseamnă pentru voi versiunea voastră cea mai bună, pe care aveți acum ocazia să o creați, să o recreați, să o accesați. O lună plină vine cu încheiere, cu conștientizări sau cu acea oportunitate de a corecta acțiunile din ultimele 6 luni.
Iar voi, leul, sunteți arhetipul care vorbește despre generozitate, iubire, putere, curaj, capacitatea de a-mi îmblânzi propria bestie, de a-mi ține sub control emoțiile, de a face ceea ce îmi doresc și de a fi un bun lider. În casa întâi, care vorbește despre aspectul fizic, foarte mulți s-ar doriți o transformare, o schimbare. Pentru alții dintre voi vorbim aici despre identitate. Iar într-o casă întâi, o lună plină în leu spune: gândește cu capul tău. Pentru că dacă ceva te doare pentru că tu te vezi așa, prin ochii celorlalți. Nu te lăsa influențați de ce spun ceilalți, ci tu trebuie să fii bine cu tine. Eu vă doresc tuturor să aveți parte de iubire, să începeți anul minunat, să aveți un an 2024 fabulos și să vedem acum ce ne spune și energia cărților Oracol pentru leu ianuarie 2024. Avem Chiron. Chiron este eternul rănit, rana transgenerațională, rana de generație, acea rană adâncă pe care o avem și de care nu suntem conștienți. În acest moment, Chiron se regăsește în berbec. Chiron în berbec spune: gândește cu capul tău. Este o rană pe identitate. Cine ești tu? Cine vrei să fii tu în această viață? Rana pe identitate spune că în permanență caut validare de la ceilalți, pentru că ne uităm la semnul din opoziție la balanță, în relații, nu știu cine sunt în relații, fac tot timpul ce vor alții, iar în luna ianuarie puteți schimba aceste lucruri. Puteți vedea de ce, cum și în ce fel în relațiile voastre, pentru că veți primi foarte multe răspunsuri. Și aici avem luna, iată, luna din casa întâi, luna plină din leu, luna plină care spune feminitate sau sunt puternic, mă întregesc, mă adun de pretutindeni și devin eul meu autentic. Luna înseamnă subconștientul, dar înseamnă și modalitatea în care procesăm noi emoțiile. Iar aici, emoțiile voastre sau când se întâmplă ceva în jurul vostru, când aveți vreo provocare, o luați personal. O lună care este slăbită într-o astrogramă vorbește despre traumă, dar și despre starea de a fi o victimă. Aici ne vorbește și despre relația cu părinții, cu trecutul, cu casa copilăriei, de unde voi aveți o rană a identității. Dacă se râdea în casă, râdeați și voi. Dacă se plângea în casă, plângeați și voi. Iar acum este momentul să vă ridicați în picioare și să vă trăiți viața autentic, independent de tot ceea ce înseamnă trecutul vostru. Să vedem. Pentru leu, ianuarie, avem bila și lanțurile. Codependență. Mă simt prins, car după mine lucruri care nu mi-aparțin, mă simt restricționat, nu sunt fericit poate în relația pe care o am sau în căsătorie, am bagaj emoțional, tocmai de aceea a apărut și luna aici. Este acel moment, este acea oportunitate pe care o aveți să schimbați aceste lucruri, să curățați bagajul emoțional pe care îl aveți și să vă eliberați de codependență, să schimbați ceva în rutina voastră în cazul în care cineva depinde de voi, pentru că există o cale pentru a nu vă mai simți prizonier în propria voastră viață. Aici avem din nou blocaj, pietrele din drum, procesul de a o lua pas cu pas, să vă uitați întotdeauna la ceea ce aveți de făcut și să o luați pas cu pas. Știu, este o energie puternică în voi, ca leu, ca arhetip de foc, însă cu ochii pe rezultat construim pas cu pas. Asta spune Capricornul la nivel de rutină. Pas cu pas. Cu răbdarea trecem marea, dar și cu foarte multă structură și disciplină. Mergi înainte către ceea ce îți dorești, cu pași mici ca de copil. În viața ta există atât progres cât și creștere spirituală. Arcana Steaua este prezentă aici, care spune că ești pe drumul bun, că ai avut de dat niște teste, niște probe, care acum se pot încheia. Toate evenimentele din ultimul an pentru voi, sau din ultima perioadă, pentru voi pot fi și 17 luni și ultimii 3 ani, au fost
în viața voastră pentru ca voi să vă descoperiți eul autentic, să ajungeți la suflet și să vă deblocați subconștientul. Luna reprezintă subconștientul sau uitarea, amnezia. Aici avem berbecul, regele de bâte, berbecul care înseamnă începutul, Chiron în berbec. O energie puternică de foc, poate o persoană din viața voastră care de acum înainte se trezește la viață. Poate apărea cineva în viața voastră sau voi sunteți aceștia, este omologul împăratului care își ține emoțiile în control și știe că nu vine nimeni să-l salveze. Împăratul știe ce are de făcut, dacă vrea ceva, cucerește, singur și are încredere în sine. Asta vă spune și vouă energia acum, în luna ianuarie. Vrei ceva? Faci tu cu mâna ta. Și aici avem copilul și numărul 13, maturizarea. Trecem de la etapa de copil al părinților noștri la etapa de împărat, de adult. 13 este transformarea, este arhetipul scorpionului și este copilul aici. Poate fi o sarcină, puteți deveni părinți, pentru alții dintre voi sunt începuturi, sunt evenimente, lucruri, persoane noi, completamente noi în viața voastră care pot apărea, sunt noi perspective de evoluție, sunt evenimente neașteptate care vă vor marca mai ales la nivel de relații, dar și de casă a 8-a, adică după ce intru într-o relație cu cineva, mă simt în siguranță. Este ca un fel de resetare, este ca un fel de relație pe care mi-o doresc dintotdeauna, dar este și eliberarea de codependență pe care eu nu sunt conștient că o am sau unde opun rezistență. Și aici avem femeia și numărul 29, liberul arbitru, energie feminină, dar și de parteneriat. Vorbim despre cineva nou care poate apărea în viața voastră, dacă sunteți doamne, uite un rege de bâte, dacă sunteți domni, uite o doamnă care poate apărea acum, să fie ceea ce aveți nevoie, să ajungă la căsătorie. Pentru cei care sunteți în relații deja, este o revenire, o resetare, o recalibrare energetică între voi și oamenii alături de care sunteți. Să vedem ce arcană vă definește luna ianuarie. Avem lumea, ceva ce se încheie pentru ca altceva să înceapă. Este o încheiere, este un punct culminant, dar care nu doare. Este o nouă etapă în viața voastră. Absolut toată lumea are parte de înnoire în luna ianuarie, pentru că Pluto chiar este un fel de resetare generală acolo în Vărsător, care spune o nouă lume. Se deschide o nouă lume. Lumea veche rămâne în trecut și începem ceva nou. Să vedem pentru voi ce va însemna acest lucru. La nivel de relație, plan material și emoțional. Pentru leu ianuarie. Avem eremitul, 8 de bâte și regina de monede. O energie foarte bună. Dacă sunteți persoane singure, ați traversat probabil o perioadă de izolare sau de introspecție, de autoanaliză, de cunoașterea sinelui și în sfârșit știți ce vă doriți. Vă doriți să vă așezați la casa voastră, vă doriți o relație stabilă pe care, uite, surpriză, o puteți avea. Poate apărea în viața voastră cineva cu care să vă și căsătoriți. O persoană care este stăpână pe propriile emoții, o persoană care știe să conțină energia banilor, este stabilă emoțional și material. Este acea oportunitate pe care o așteptați, acel început. Pentru cei care sunteți în relații deja formate, aici văd că lucrurile poate în trecut nu au mers foarte bine, în sensul că a fost confuzie, a fost comunicare greoaie, Mercur a fost în retrogradare, la început de decembrie în Capricorn, ulterior în Săgetător, este cartea Săgetătorului, dar acum cumva lucrurile intră într-un făgaș normal și vă veți simți mai bine, veți avea aer să respirați.
Pentru unii dintre voi vin niște bani, soțul, soția are o realizare, partenerul, partenera este mai stabil, vrea lucruri concrete sau este acel moment în care spuneți ok, trebuie să stăm de vorbă, să vedem ce facem de acum înainte. Iar pentru cei care sunteți în perioada de separare, cred că până acum, din câte semne am filmat, sunteți primii care puteți relua o conexiune. Atât că s-ar putea persoanele la care voi vă gândiți să aibă niște angajamente cu altcineva și să fiți atenți, să nu vă încântați sau să nu fie o iluzie. Pentru alții dintre voi veți ajunge la concluzia că nu vreți să fiți cealaltă persoană și că vreți să vă așezați la casa voastră, vreți altceva, pe cineva nou în viața voastră și veți încheia voi acest ciclu al așteptării aici. Să vedem mai departe. În relații. Eremitul este clarificat de stea. Eremitul merge după stea. Pentru cei singuri puteți să vă întâlniți sortitul, cum se spune în popor. Omul, sufletul potrivit, asul de spade, cu care să aveți o comunicare ușoară, care să fie sincer, care să fie loial și să intrați într-o relație absolut frumoasă. Pluto vă va marca, așadar, pentru următorii 20 de ani, zona relațiilor. Uite, șansa, sortitul. Pentru cei care sunteți în relații deja formate, este momentul să vorbiți despre viitor. Se vor ridica niște discuții despre viitor. Se întâmplă niște lucruri, apar niște evenimente, se creează niște situații care aduc în discuție viitorul vostru, care poate fi unul bun și foarte bun, stabil. Atât că undeva la nivel de rutină lucrurile trebuie să se schimbe într-o anumită privință sau direcție. Ceva se schimbă aici, ceva trebuie să se schimbe. Dacă aveți copii sau dacă vă doriți un copil sau cineva să se maturizeze. Sunt niște conștientizări foarte puternice pentru voi la nivel de relație. Avem 2 de bâte, planuri noi de viitor, avem discuții care previn epuizarea, discuții care previn un dezastru. Pentru cei care sunteți singuri, veți avea o alegere de făcut, ce vreți de la relațiile voastre de acum înainte. Este important să aveți curaj și să fiți foarte maturi, să fiți foarte empatici. Pentru cei care sunteți în cupluri, discuții, planuri noi de viitor, care pot implica resursele voastre financiare, pe voi și copiii voștri, pe voi și casa voastră. Niște planuri de achiziție de casă nouă pentru unii dintre voi. Iar pentru cei care sunteți în perioada de separare, este acest gând, dar este o visare cu ochii deschiși la niște lucruri care par foarte departe de voi. Și pentru voi aici apare ceva, se întâmplă, se petrece ceva, o schimbare, uite, se iese din această stare de dolce far niente sau de pauză, de absență. Dacă cineva a dispărut complet din viața voastră, în această lună șansele să se întâmple ceva sunt unele foarte mari. Să vedem regina de monede ce ne spune. Asul de monede. Pentru unii dintre voi înseamnă să cunoașteți pe cineva și să vă căsătoriți ulterior. Pentru cei care sunteți în relații deja formate, înseamnă că vă clădiți și mai bine relația, iar pentru cei care nu mai doriți acest lucru, este un fel de despărțire amiabilă, pentru că Pluto înseamnă învărsător în casa 7 și moartea relației, adică ne separăm, dar cum? Ca prietenii, pentru că asta spune semnul vărsătorului. Iar pentru cei care sunteți în perioada de separare există o șansă de reluare aici, însă pentru cele mai multe cazuri simt că persoanele la care vă gândiți voi fie sunt căsătorite și au copii și voi sunteți așa un fel de acea persoană ravisantă din revistă la care ei tânjesc. Să aveți grijă să nu intrați într-o iluzie, iar pentru alții dintre voi este revenirea cuiva care poate a fost în viața voastră, dar într-o etapă, într-o perioadă în care voi erați mai imaturi. Este o energie foarte bună. Asul acesta de monede înseamnă stabilitate în relații în anul ce tocmai a început. Iar aici avem intuiția care a apărut, ați văzut, în poziție întoarsă.
Casa 6, să ne ascultăm intuiția, să fim atenți la rutina noastră, la sănătatea noastră, să fim atenți la lucrurile pe care le simțim. Aici este vorba despre un trecut de care voi nu vă eliberați. Prin mâna stângă noi primim energie, sunteți cu mâna pe trecut, pe amintiri, vă încărcați din trecutul vostru, sunteți prinși de trecutul vostru și aici ni se spune că o dependență, eliberarea de trecut, privește înainte către viitor. Steaua este arcana care ne vorbește despre vărsător, privește în viitor, acolo îți este locul, nu înapoi. Ieri este istorie. Patru de bâte. În zona relațiilor voastre, la nivel concret, se vor produce niște lucruri și dacă veți încheia o relație, știți că tot bine veți fi, pentru că veți cunoaște pe altcineva cu care de fapt trebuie să fiți acum. Foarte bună energie, o cerere în căsătorie. Și aici este judecata și pentru unii împăcarea cu cineva, trezirea cuiva. Cineva își amintește de voi sau se trezește sau în sfârșit face un pas înainte. Vă căsătoriți foarte mulți dintre voi pentru că este moartea casei a 6, da, moartea întâlnirilor de zi și în sfârșit ne mutăm în casă nouă, adică este o altă etapă. Este foarte bună energia, să profitați de ea. La nivel de plan material, ce arcane importante avem? Spânzuratul, justiția și moartea, casa Scorpionului, a Balanței și a Peștilor. Veți ieși din perioada aceasta de izolare, se transformă ceva aici cu voi, veți ieși în lume, unii dintre voi vă întoarceți la catedră, nu știu de ce am spus asta, dar asta am văzut, vă întoarceți la catedră, pentru alții dintre voi vă întoarceți în câmpul muncii, reluați un contract de muncă legal, pentru alții dintre voi poate fi divorțul, separarea, dar pentru că sunteți într-un blocaj și nu vedeți o altă cale. La nivel financiar aici ați avut parte de impedimente, ați traversat o karmă care acum se schimbă. Ați plătit o karmă, dar acum se încheie. Se poate încheia, evident, dacă ați înțeles și ați învățat rolul și sensul acesteia în viața voastră. Pentru alții dintre voi este o custodie împărțită. Pentru alții dintre voi înseamnă că ai voștri copii fac ceva, au o șită, se înscriu la niște studii. Justiția aici vorbește despre acțiune legală care se manifestă în favoarea mea. Pentru alții, atenție că este o chestiune legată de taxe, impozite, datorii, pensie alimentară, chestiuni care au legătură cu legea, contracte de muncă, să fiți în legalitate cu toate lucrurile. Niște mici impedimente se transformă de fapt în mari reușite. Spânzuratul, ce spune aici, 2 de monede, o decizie pe care o veți avea de luat în legătură cu serviciul vostru, dacă să optați pentru a lucra de acasă sau pentru a merge la birou. Ceva în rutina voastră se schimbă, acesta poate fi doar un scenariu. Avem regele de monede, o hotărâre judecătorească favorabilă. Poate fi un contract de muncă stabil pe bani mai mulți. Poate fi o avansare, poate fi înființarea unei noi entități juridice, să fiți antreprenori. Bani, promovare la locul de muncă, poate însemna o persoană care vă ajută, vă oferă o soluție. Poate însemna că îmi cunosc partenerul de viață prin intermediul rutinei, prin intermediul serviciului meu. O datorie pe care o puteți achita acum. Și 6 de spade, o nouă călătorie, o tranzacție pe care o puteți semna. Cineva care vă sprijină și vă ajută, casa 6, ajutorul de care voi aveți nevoie acum. O altă direcție este pentru voi aici. Se mai deschide o cale de colaborare, pentru unii poate însemna faimă, ieșirea din anonimat. Voi știți cum rezonați cu toate acestea. O creștere este în tot cazul. Entry level. Entry level înseamnă că o iau de la început, înseamnă că semnez un contract de muncă, că trebuie să renunț la ceva, să o iau de la început, dar pentru că asta îmi face bine și pe termen lung este mai bine așa. Și responsabilități. Voi avea noi responsabilități, mă eliberez de niște responsabilități în plus, scap de niște datorii, de o povară.
Uite, plătesc facturile, mă eliberez de facturi, mă eliberez de un credit, mă eliberez de niște datorii, mă eliberez de o povară, vând un imobil care poate aparține familiei mele. Toate aceste lucruri sunt posibile aici. În sfârșit, sunt independent financiar, Chiron în berbec. La nivel de plan emoțional avem pajul de cupe, luna și din nou lumea. Foarte legată citirea pentru voi. Pajul de cupe este bucuria vieții. Este o nouă idee, o nouă idilă care poate apărea. Este un admirator secret posibil pentru unii dintre voi. Este o încheiere. Pentru alții dintre voi, atenție că poate fi o sarcină. Să aveți grijă și dacă sunteți însărcinate, doamnelor, fără supărări, fără stres. Pentru alții dintre voi aici este încheierea unui capitol. Știu că poate suna clișeu, dar este o regenerare totală, este plantarea de noi semințe, o nouă direcție complet nouă în viața voastră pentru unii dintre voi. Luna spune aici că s-ar putea ca unii dintre voi care aveți copii să aibă o provocare emoțională sau să vă treziți că vă spun că au nevoie de voi, că vor să vă jucați cu ei dacă sunt mici, sau să vă ascundă ceva, să aibă o apăsare despre care nu vorbesc și să vă dați seama voi din mers de aceste lucruri. Unul dintre copiii voștri are o apăsare, are ceva. Iar alții dintre voi s-ar putea să cunoașteți pe cineva, dar să fiți nevoiți să păstrați în secret relația o perioadă, pentru că este mai bine așa. La nivel de sănătate, poate fi ceva legat de sistemul limfatic, mucus, mult mucus, răceală, o eliminare, o eliberare. Avem 10 de cupe, pajul de cupe ne aduce 10 de cupe, împlinire, vă îndrăgostiți. Cineva se bucură pentru voi, cineva e îndrăgostit de voi în secret sau aflați că omul pe care voi îl plăceați este și el îndrăgostit de voi. Pentru alții dintre voi este confirmarea că partenerul vă iubește, iar pentru alții dintre voi este revenirea cuiva care vă iubește. Iar în cazul în care această revenire este cu stop-joc, pentru că avem arcana lumea aici, spune că în acest an poți cunoaște pe cineva, jumătatea ta, alături de care să intri într-o relație care să te bucure enorm. Nebunul, un început, o resetare, voi sunteți în punctul 0, știți, zero gravity, punctul 0, un început formidabil la nivel de sănătate, trebuie să aveți grijă de voi, este o eliberare și la nivel de sănătate și la nivel emoțional, este ca și când ați fi alt om în anul acesta. Talismanele. Coloana. Atenție la sistemul nervos, atenție la durerile de coloană, dar și la nivelul sciatic. Ați dus o povară care nu era a voastră de dus sau așa v-ați simțit voi și este momentul să vă eliberați de acest lucru și să vă relaxați. Să vă creați o rutină mai bună, mai multă disciplină, mai multă organizare, o călătorie pe care o puteți face. Dopamină, ceea ce te motivează pe tine, vă găsiți motivația în acest an, să vă aranjați mai mult pentru că avem luna plină din leu și să reparați ceea ce aveți nevoie. Credința care vă revine, vă restaurați credința, finalizați ceva, învățați ceva, se repară o situație pentru unii dintre voi. Uite, vă reveniți după o perioadă lungă de anxietate. Suntem ceea ce credem că suntem, toată acea energie din Capricorn, din casa voastră a 6-a, ești constanta mea. În relațiile voastre veți avea parte de foarte multă iubire sau înțelegere sau manifestarea unor lucruri pe care vi le doriți. Pentru unii dintre voi, atenție că trebuie să fiți maturi și disciplinați, exact așa. Aici, uite, unii vă întoarceți la catedră sau învățați ceva, vă întoarceți la niște studii, la niște cursuri în anul acesta, o dorință care vi se îndeplinește. Cineva care se gândește la voi și voi la această persoană, sunteți unul pe urmele celuilalt.
un pic dramatic, da, s-ar putea să fie ceva urme de gelozie aici, cineva francofon sau foarte boem, foarte artist este aici, o nouă călătorie, pentru alții dintre voi ceva legat de Franța, Statele Unite sau de limbi de genul acesta, engleză, franceză, un aparat foto, cineva care pictează, care face poze sau cineva din industria cinematografică sau pentru alții dintre voi accesați din trecutul vostru o informație care vă ajută acum să mergeți mai departe și să închideți o karmă, o situație care se îndreaptă, cineva loial care vă ajută, copiii voștri vor avea parte de o realizare majoră, o acceptare aveți voi nevoie să faceți aici și să reparați o situație, să reparați ceva în rutina voastră. Avem o energie masculină care vă ajută și vă sprijină și spirala sau inițiala S. Nimic nu se pierde, totul se transformă. Pentru voi, dragii mei, acest an este un an de regenerare complet, este an de vibrație 8, în care toată lumea va avea de învățat. Să aveți o lună minunată, un an fabulos, să fiți bine și sănătoși și să ne reauzim cu bine și data viitoare. Pa, pa!